Tracia Unită. Tracia Unită întruchipează tărâmul antic de unde au pornit civilizațiile lumii, școala zarmoxiană a spiritualității și înțelepciunea tracilor recunoscută la nivel mondial. Meșteșugurile populare și arta, istoria și bogăția lăsate în moștenire generațiilor în acest colț de rai, denumit Grădina Maicii Domnului. Remodelăm paradigma prezentului. Această intenție pornește de la necesitatea eliberării din limitele impuse de modelul sociopolitico-economic actual prin viziune, creativitate, inovație, asamblate prin multidisciplinaritate și dăruite întregii omeniri. Dorim să facem o lume mai bună. Misiunea noastră este de a crea o lume mai bună folosind tehnologii de ultimă oră care să îmbunătățească viața oamenilor. Dorința noastră este o nouă cale de a ne manifesta existența în serviciul divin pentru o perfectă armonie alături de minți creative din întreaga lume. Scopul acțiunilor noastre este o viață mai bună pe acest pământ minunat unde oamenii nu mai suferă de foame și din cauza sărăciei. Toți suntem unul. Unul suntem toți. Adevărata istorie a lumii începe în Bucegi. Unde este locul ce asigură echilibrul energetic al planetei, precum și legătura cu întregul cosmos. Precum spunea Zamolsis, zeul Daciei, trăiește simplu, frumos și just.